fel de protest împotriva retardului ăsta din cultură, pur și simplu suntem o cultură retardată care tot timpul se ocupă de trecut și de festivismul ăsta. Și a doua e alocarea, care e legată de retardul ăsta, a doua problematică e alocarea fondurilor în cultură. Că sunt bani în cultură, dar merg în tot felul de mizerii din astea, nu știu. Monumentalism, tradiție, patrimoniu, cuvinte din astea super dubioase și mari. Centrul Național Dan și-a pierdut sediu. În momentul ăla noi am făcut un fel de protest, am inițiat o acțiune așa de squat cumva în sediul ăla pe care trebuia să fie eliberat și pentru că toată atitudinea asta a Ministerului Culturii într-un fel venea pe fondul unui statement ăsta foarte clar că nu sunt bani pentru cultură, nu sunt bani pentru arta asta. Și în general e primul lucru, de prima zonă din care s-au tăiat fonduri. Tot așa ca o acțiune de protest mai simbolică și artistică am ieșit în fața teatrului și am copiat grupul statuar Caragialiana, pe care probabil că știți, e foarte mare și bogat, e exact în fața Teatrului Național și eu din surse existente, din presă și sursele pe care le-am găsit din presă, am înțeles că a costat aproximativ 2 milioane de euro. Pentru mine era o sumă enormă. Mi se părea că sunt bani cu care ai putea construi un nou centru pentru artele spectacole, că sunt bani care ar fi putut fi investiți mult mai bine și mai eficient și că de fapt problema asta cu arta contemporană și cultura și de fapt educația, pentru că arta contemporană intră în zona asta clar, chit că unora le place sau nu. Dar e de fapt o problemă de politică culturală. Mi se părea interesant așa cum dintr-o dată poate să apare ceva enorm în mijlocul orașului, un monument public, și pentru mine termenul ăsta de public era ciudat pentru că el nu necesită niciun consimțământ din partea publicului, adică de fapt legal se formează o comisie de 10-15 oameni care decid, ok, o să dăm 2 milioane de euro unui om, pentru că de obicei sunt executate câte un sculptor, ca să facă acest monument public. De cele mare parte din ele chiar sunt foarte urâte, eu așa consider și nu e doar părerea mea. În momentul în care o statuie stă foarte multă vreme într-un anumit loc, poți să o iei ca și mobilier urban. Dar pe de altă parte, tot timpul o statuie are niște implicații. Are niște implicații ideologice. Noi acum suntem lângă dita mai statuia asta lui Carol, în care pariu că sunt mii și mii sau sute de mii sau poate chiar milioane de euro. Sunt monumentul ăla iarăși probabil milioane de euro, Caragialiana, Festivalul UNESCO 8 milioane de euro. Adică sunt foarte mulți bani de cultură. Ideea e cum se alocă banii ăștia de cultură. Și se alocă doar pe cultura asta moartă, care nu mai provoacă nicio critică, nu mai provoacă nicio gândire, nu mai provoacă nicio reacție pe patrimoniu, pe gândirea asta, pe cultura asta snoabă, veche. Și în momentul în care te-ai pus în poziția calului jos și toate mașinile treceau și oamenii comentau, era așa un soi de umilire. Și de fapt asta e condiția omului în spațiu public. Cred că asta a fost. Adică omul nu există, omul e undeva jos. Ce există monumente și cam mașini. Și evident terase, da. Și gazoane artificiale. Asta există. Dacă stai la terasă și bei bere 5 ore, 10 ore, n-are nimeni nicio problemă, e ok, că tu faci parte din chestia pe care omul știe, ești bine, consumi, ești într-o logică bine stabilită și nu e nimic în neregulă cu tine. Dacă stai 2 ore așa, ești dubios și pierzi timpul și nu faci niciun serviciu comunității și... Adică, pe mine mă interesează să faci un scurt circuit cumva în logica vizuală a orașului, mai ales în București, unde nu se întâmplă nimic în general, nu ai festivalul berii, ieșim, punem reclame, terase, dar nimic altceva, nimic în altă zonă. Păi soluția e cu o revoluție sau nu știu, dacă ei nu-și schimbă atitudinea, să devenim din ce în ce mai vizibili, mai incisivi, așa.
dacă nu ne dau spații sau fonduri pentru cultura contemporană, vine cultura contemporană peste ei. Nu știu, mergem în locuri publice, mergem în spații, intrăm peste Festivalul Enescu, intrăm peste Teatre Național, intrăm peste toată snopismul ăsta tradiționalist. Asta ar fi soluția.